Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Da. Astăzi vom privi cum face Patrick beatbox. El face de 3 zile beatbox, el face foarte frumos beatbox, este foarte inteligent, știți. Normal că face beatbox. Și da, dacă nu vă place dați un dislike, dacă vă place dați un like. Și dacă vă place acest canal, nu uitați să vă abonați, ok? Bună seara, bun găsit la noul nostru vlog. Să ne placă mult. Ieri nu m-am făcut canalul ăsta și am zis să vedem cum vă place și vouă. Să vedem dacă îți plăcuțile. Că nu vă place, noi nu. Suntem sinceri și atât. Da? Hai să vedem. Gata. Mulțumim că ne-ați cunoscut. La revedere!